Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-a regăsit la un nou videoclip. Vine primăvara, nu? Un anotimp minunat, cel puțin din punctul meu de vedere, pentru că pe mine, atunci când totul pleacă în vegetație, când apare această viață nouă, mă încarcă extraordinar de mult cu energie și probabil că și pe unii dintre dumneavoastră. Și totodată această perioadă de tranzit între repausul vegetativ și pornirea tuturor plantelor în vegetație este momentul propice pentru a identifica unele dintre problemele cu care ne confruntăm noi în grădinile noastre, în livezile noastre și așa mai departe. Și totodată este perioada optimă pentru a găsi rezolvare la aceste probleme. Și așa cum ați văzut la începutul acestui videoclip, astăzi vom vorbi despre licheni. Vă voi spune ce sunt aceia, din ce cauză apar în grădina dumneavoastră, cum îi putem combate și mai ales ce influență au ei asupra pomilor noștri din grădină, pentru că în general acolo se instalează ei și de multe ori nu știm ce se întâmplă și uneori chiar avem parte de o invazie foarte puternică. Așa că eu mi-am pregătit totul în spate, haideți să vedem despre ce este vorba. Vedeta noastră de azi va fi acest prun, uleu gras, românesc, sălbatic, un drajon transplantat de mine ca mulți alții în urmă cu mult timp aici, când am renunțat la porumbul pe care îl creșteau părinții mei, deși am fost foarte certat că vreau să înființez o grădină aici. Și așa cum observați, această culoare galbenă ne semnalizează prezența lichenilor. Dar pentru a vă explica și a vă putea arăta cu ce substanțe acționez și ce anume fac pentru a-i înlătura și a le stopa dezvoltarea pe trunchiurile copacilor mei, foarte simplu, trebuie să înțelegem ce sunt aceia licheni. Lichenii sunt o combinație dintre două organisme vii, dacă aș putea spune așa. Este vorba despre un fung, despre o ciupercă și despre o algă. Ambele trăind în simbioză, adică sunt dependente una de cealaltă, făcând niște schimb de substanțe nutritive care nu pot fi sintetizate de ciupercă și invers. Nu intrăm în aceste detalii pentru că e mult de povestit. Dacă vreți să facem o discuție pe această temă, lăsați comentarii și cu cea mai mare plăcere vom vorbi despre aceste lucruri. Și pentru a putea acționa asupra lor, avem nevoie de substanțe care inhibă, stopează sau distruge dezvoltarea ciupercii și de substanțe care inhibă, stopează și distrug algele. Este foarte simplu. În cazul fungilor vom folosi toate substanțele sau o substanță, ca în cazul de față, care va avea un contact direct asupra fungului din acest organism simbiotic și pe care îl va distruge. Iar pentru partea de algă avem o altă substanță care face același lucru. De ce? Pentru fungi vom folosi sulfatul de cupru, pentru că, așa cum bine știți, îl folosiți în grădină pentru tratarea manei, pentru pomicultură, în diferite tratamente împotriva fungilor, bolilor provocate de fungi în general. Și de aceea vom folosi și noi azi sulfatul de cupru, pentru că pomii sunt în repaus vegetativ și nu vor asimila nici măcar un gram din această substanță fiind una de îmbăiere, una de în contact și va avea efect direct asupra lichenilor, parte din acel organism simbiotic. Iar pentru a combate alga trebuie să ne gândim ce anume le plac algelor. Păi, algelor le plac un mediu oarecum ușor acid. Și vom folosi o substanță alcalină, o substanță care împreună cu sulfatul de cupru, care și el este ușor acid, se vor neutraliza și va duce undeva pH-ul în jurul zonei de 7, iar acest lucru va combate acea algă. Una la mână. Iar a doua la mână, oricare dintre aceste două organisme, algă sau fung, reușim să le distrugem sau să le slăbim pe amândouă, automat nu va mai exista acea relație simbiotică și atunci cu siguranță pomul se va elibera. Și pentru a face acest lucru, pentru a îndepărta acești licheni, avem două soluții. Una, de stropire, pe care o să o fac și eu azi, și de îndepărtare mecanică, pe care o să vă prezint și pe aceea. Sau ambele în același timp, așa cum vom proceda, și haideți să vedem despre ce este vorba. Prima soluție, exact cum vedeți aici, îndepărtarea mecanică. Puteți face acest lucru cu ajutorul unei perii mai sensibile sau mai dure, cum este aceasta.
pentru că ei pur și simplu aderă la suprafața, la coaja acestui copac. Haideți să vedem ce se întâmplă în momentul în care vom face acest lucru. Bineînțeles că acum nu vom sta să luăm toți copacii la mână, dar putem cel puțin partea de tulpină sau partea infestată foarte puternic să o tratăm mecanic, adică să îi îndepărtăm pur și simplu. Acestea fiind una din aceste soluții. Uite, lichenii nu sunt lichenii. Așa cum v-am spus, peria este prima soluție de îndepărtare a lor, și anume cea mecanică. Dar chiar dacă îi îndepărtăm cu peria, ei întotdeauna vor apărea din nou. Și atunci intervin soluțiile pe care le vom prepara imediat pentru a combate și ultima urmă din acest organism care îmi rămâne în pomii noștri. Haideți să preparăm soluția, haideți să vă explic despre ce este vorba, iar la urma videoclipului o să vă spun și de ce apar acești licheni în grădinile noastre. Iar astăzi vom pregăti pentru combaterea acestora și a ultimelor urme din acest organism care au rămas acolo o substanță pe bază de sulfat de cupru și de var. De ce? Sulfatul de cupru, așa cum v-am spus, combate fungii, combate ciupercile. Lichenul, parte din lichen fiind o ciupercă, automat cupru îi va face rău, o va distruge, va crea un mediu nepropice pentru viața, pentru dezvoltarea acestea. Cățeaua mea se joacă cu un castron și face gălăgie, îmi cer scuze pentru asta. Mișa, stai cu minte! Nu-i cu minte de la. Bun, așa cum v-am spus, 300 de grame la 10 litri de apă, pentru că vreau să obțin o concentrație de 3% în această apă pe care o voi face, pentru că suntem în repausul vegetativ, iar niciun gram, așa cum am spus, din această substanță nu va fi asimilată de plantă. Deci pur și simplu este mai indicat. În momentul în care faceți aceste stropiri în perioada de vegetație, atunci concentrația trebuie să fie mai mică, o anumită concentrație de var, pentru că vă poate arde plantele. În sfârșit, alt videoclip, altă discuție. Mai am niște var deja pregătit în cantitatea în care vreau, 150 de grame, niște var stins, după cum vedeți. De ce folosesc acest var? Sulfatul de cupru este ușor acid, are un pH undeva în jur de 6,3-6,6 dacă nu mă înșel. Iar pH-ul ușor acid face bine algelor, distruge ciuperca, dar face bine algelor, și pentru că acestea iubesc un pH ușor acid. Și tocmai de aceea venim cu varul acesta, pentru că acel calciu din acest var se va prinde la nivel molecular de acest sulfat de cupru și va neutraliza pur și simplu acea soluție cu care acționăm noi asupra pomului, și ea va avea un pH neutru, un pH de 7. Și astfel nu va mai fi un pH care este acceptat de acele alge. În plus de asta, în momentul în care apa se va evapora din această substanță, iar substanța, atât sulfatul de cupru cât și varul, va rămâne pe acest pom, va cristaliza pe suprafața lichenilor, ele vor acționa. Varul în detrimentul lui, cupru în detrimentul lui, și așa vom scăpa total de acești licheni. Așa că haideți să preparăm această soluție. Așa cum v-am spus, am un cântar. Sau mai bine, haideți să iau camera să vă și arăt despre ce este vorba. Așa cum v-am spus, voi folosi 300 de grame de sulfat de cupru. Avem aici un cântar care ne va ajuta să cântărim acest lucru. Avem 312 grame, după cum vedeți. Această concentrație ne va da o soluție cu o concentrație de 3%. Am aici 5 litri de apă, voi mai adăuga încă 5 litri de apă în atomizor, dar pentru această dizolvare a sulfatului de cupru în apă voi folosi doar acest bidon de 5 litri. Haideți să vă arăt, eu folosesc o
pâlnie care mă va ajuta. Și bineînțeles că acum voi adăuga și 150 de grame care este deja pregătit acolo de Varstex, bicarbonat de calciu, pentru a putea neutraliza această soluție. Iar acum tot ce ne rămâne este să dizolvăm foarte bine aceste substanțe. Se pare că am reușit și dacă mai rămâne puțin la următorul bidon de apă, pentru că avem nevoie de 10 litri, voi completa și voi dizolva tot. A mai rămas puțin pe fund, imediat voi dizolva și asta cu următorul bidon de apă pe care îl voi aduce. Iar acum tot ce trebuie să mai faceți este să îmbăiați în totalitate pomul, așa cum voi face și eu. Nu numai că această substanță combate acești licheni, aceste organisme, dar bineînțeles că face bine și pomului, fiind totodată un tratament care se face în general în repausul vegetativ, atât în timpul când faceți tăierile la pom și în timpul în care urmează să faceți tăierile la pom și așa mai departe. Așa că haideți să-l îmbăiem și pe nenea pom. Ei, dragilor, dar de ce apar lichenii? Există mituri care spun că în momentul în care ai prezenți licheni în grădină înseamnă că aerul tău este unul natural și trăiești într-un mediu nepoluat. Ei bine, eu nu prea sunt de acord cu chestiile astea. Știu că ultimele studii demonstraseră că existau vreo 5 specii de licheni care într-adevăr nu suportau poluarea. În rest, nu prea au nicio legătură cu acest aspect. Din punctul meu de vedere, dacă știți mai multe, vă rog frumos să lăsați comentarii. Dar eu aș spune că acești licheni apar din cauza umidității, din cauza locului umed, locului umbros pe care îl aveți, unde aveți acest copac, locul unde există o transpirație, un condens, o evaporare a pământului din sol. În general, în aceste locuri apar acești licheni. Cam asta ar fi cauza principală. În general, invadează truncurile de copaci și invadează zonele cu țesut puțin uscat, puțin putred, aș putea spune, pentru că acolo se reține apa, în general, într-un lemn, într-un material lemnos care este mai intrat în putrefacție, dacă pot spune așa. Acesta reține apa și umiditatea din aer, pur și simplu, și aceasta ar fi cauza pentru care apar acești licheni. Ei nu sunt niște dăunători propriu-ziși ai pomului, ei nu invadează pomul ca să se hrănească cu seva lui sau ceva de acest gen. Nu, pur și simplu sunt niște organisme libere care descompun la nivel microcelular acolo. În sfârșit, iarăși nu intrăm în detalii. În schimb, prin prezența lor, într-adevăr, fac rău pomilor. Și cum fac acest lucru? În momentul în care o ramură se garnisește cu prezența acestor licheni, se întâmplă un aspect foarte important. În primul și în primul rând, algele iubesc apa. De asta, totodată, ca și ciupercile, de fapt, de asta totodată apar în zone umede și prezența lor reține umiditatea.
Astfel, în momentul în care acea ramură se garnisește pur și simplu cu acești licheni, între lichen și suprafața aceasta de aderare la țesutul lemnos, acolo există o umiditate permanentă creată de acest organism simbiotic. De fapt, două organisme, dar așa am învățat eu să-i spun, un organism simbiotic. Și acolo, stând în permanență o zonă umedă, aceasta va duce în cele din urmă la îmbolnăvirea scoarței și la putrezirea ei efectivă. Cam atât am avut să vă spun, sper că v-a fost de folos acest material. Această substanță într-adevăr ține lichenii de la depărtare, trebuie aplicată în fiecare an și sper că am găsit soluția și la întrebările dumneavoastră, dar totodată și la ceea ce ar trebui să facem referitor la această problemă prea des întâlnită, lichenuri. Până la următorul videoclip, eu vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine la următorul material.